Bună, am revenit cu tutorial in Romana după cum am promis. N-a fost ușor. Acum să începem. Am aplicat fond de teint deja. Începem cu concealer MAC și aplicăm cu pensulă formând un trunchi sub ochii. Facem o linie pe lungimea feței, pe frunte, nas și bărbie. Apoi, cu un beauty blender, întindem uniform. Cu ce a rămas pe pensulă, aplicăm pe plată. Apoi, cu o nouă pensulă, am folosit blush Body Shop și am întins repede, să nu se usuce pe pensulă. Acum cu un burete triunghi, aplic pudra ACMA. Apoi revenim la ochi. Folosesc blush pink Pastel de la MAC cu o pensulă Morphe și aplic pe plapa superioară. Apoi aplic culoarea Vaninos de la Too Faced Natural Palette. Mai departe, folosind paleta Tuvias, culoarea Bore. Aplic și conturez ușor margine plapei. Apoi, umezesc o pensulă sintetică și, folosind culoarea Wallaby de la Tuvias, aplic pe plapea mobilă și încă puțină culoare iman în centru, pentru evidențiere, pentru plapa inferioară. Cu o pensulă subțire, aplic culoarea fular pe conjunctiva Chambofreonanix. Apoi un ondulez Chanel și aplic mascara. Tada! Am terminat cu ochii. Voiam să pun bronzer de la Huda, dar am folosit MAC până la urmă. Fac contour pe nas cu o pensulă subțire și apoi blend general cu o pensulă mare de acer. Apoi aplic blush de la Huda pe obraj. Tot de la Huda folosesc și highlight pentru a evidenția partea de sus a obrajilor. Puțin și pe frunte, pe lungul nasului și pe vârf. Pentru umblus de strălucire, aplic și un highlight de la Wet n Wild. Oh my god, prea mult! Still repede! Apoi aplic rouge Tom Ford, culoarea Pink Dusk. Aproape am terminat. Acum folosesc lip gloss de la Gerard Cosmetic. Și gata! Un makeup rose pastel perfect de Primavara. I
hope you enjoy it. I had a lot of fun, but it's work hard. So let me know what you think, and please supporting me by like and share the video. Thank you.